Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. De asemenea, îmi poți lăsa un comentariu să-mi spui din ce țară mă urmărești și în ce limbă. Și dacă vrei să mă ajuți, poți să distribui acest videoclip, să-l împărtășești cu prietenii tăi, să-l distribui pe rețelele de socializare, m-ar ajuta foarte mult. Hai să vedem așadar pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje. Bun. La baza pachetului avem o ceartă, supărare, cineva fals, dar și un prieten. Pare să fie un moment în care, uite, parcă te-ai întors la spate, parcă te-ai întors cu spatele, da? Pentru că văd aici un sfârșit, la o situație complicată, o ceartă, o neînțelegere, o relație care nu mai funcționează. Și aici putem să discutăm și despre o relație de dragoste, dar și despre o relație de prietenie. Ai niște personaje prin jurul tău care nu îți fac bine sau, nu știu, poate nu te înțelegi bine. Apoi avem o perioadă în care ești pregătit cumva să pleci din acest loc, doar că simt eu că e nevoie să mai înțelegi ceva, e nevoie să mai vezi ceva, parcă mai ai ceva de aflat. Da? E ca și cum aici văd o persoană care stă, da, lângă ceva care oricum ar fi nu mai învie, da? Nu mai funcționează. Parcă e ceva care s-a rupt de mult. Pentru tine văd o perioadă în care ai o putere energetică foarte mare, de asemenea văd că ai o protecție extraordinar de puternică și tot pentru tine văd clar o perioadă în care ești cu ochii pe ceilalți, este o perioadă în care ești foarte atent la semnele care ți se arată, ești foarte atent la lucrurile care se petrec în jurul tău. Hai să vedem despre ce este vorba pentru tine. Soarele. Parcă e un moment în care tu vizualizezi un viitor luminos. Da? Unii parcă ați simțit deja că urmează o bucurie, urmează o realizare în viața voastră. Și că și cum nimeni și nimic nu-ți poate lua această credință. Mai văd aici de asemenea că pentru tine este o perioadă de succes, de bucurie, de armonie. Discutăm și despre un moment în care parcă răsare soarele pe strada ta și mai văd aici, uite, dacă ești femeie, faptul că ești cu gândul la un bărbat. Poate îl cunoști sau poate pur și simplu vizualizezi cum anume ai vrea să fie această persoană. La bază avem coasa, deci uite, e un moment în care ai zis gata, da? Vrei să pui punct la o situație care a fost destul de complicată. Pentru casa ta, în schimb, avem cadoul, deci aici poți avea parte de o surpriză plăcută, de la rude, de la oamenii din jur. De asemenea, discutăm și despre o perioadă în care poți să cunoști pe cineva foarte rapid. Tot pentru tine, pentru casa ta, văd eu ca un fel de petrecere, ca un fel de bucurie. Hai să vedem despre ce este vorba pentru casa ta. Bani. Deci, uite, niște bani pe care îi primești. Sau, pentru alții, putem să discutăm și despre o bucurie pe care o ai în legătură cu ideea de casă, de familie. Da? Și mai avem aici casa. Deci, este clar vorba despre o bucurie pentru casa ta, pentru sufletul tău și văd un noroc foarte, foarte mare. Pentru unii poate să însemne și faptul că rezolvați ceva legat de o moștenire, legat de o sumă de bani, o renovare în casă, poate este despre a cumpăra o casă, despre a vinde o casă. Dar pentru unii văd că are legătură și cu dragostea totuși. Mai vreau o carte pentru casa ta. E ca o zi de sărbătoare, e ca o veste bună. Pentru casa ta, mai vreau o carte. Și la o răscruce de drumuri. Vei avea de luat o decizie aici pentru casa ta. Fie să te muți, să pleci,
poate o decizie legată de ideea de familie. În curând, pentru tine, avem o situație complicată care are loc și care poate avea legătură cu ceva ce tu intuiești. Da? Văd aici o persoană care are o problemă. Da? Poate să fie și o rupere bruscă, un eveniment mai puțin plăcut, dar e ca un fel de dezastru, da? E o situație complicată, o ceartă poate. Hai să vedem în curând. În curând, uite, o veste ciudată legată de o femeie și un sfârșit. Poate să fie vorba despre o persoană foarte dragă ție, poate pentru alții discutăm despre cineva din jurul tău care trece prin niște momente complicate, dar pentru alții simt eu aici să transmit că are legătură cu un eveniment ciudat care se petrece la o vreme de seară sau într-un moment mai întunecat. Poate e ceva legat și de un bărbat. Da. Deci, uite, un bărbat aici cu suferință, un bărbat cu probleme. O energie masculină din jurul tău. Poate pentru unii este vorba despre uite, cineva care e pedepsit în dragoste. Vreau o carte în curând. E ceva ce tu nu știi, să știi. Moartea avem, din nou, o conexiune cu un scorpion. Deci poate să fie vorba despre o transformare puternică a cuiva, niște schimbări bruște prin care cineva trece. Faetonul, o legătură cu zodia Rac. Poate să fie vorba despre cineva de la drum, dar putem să discutăm și despre niște secrete care acum ies la suprafață. În viitor, căsătoria avem aici. Interesant. Deci una mai puțin bună, una bună. Una rece, una caldă. În viitor, văd aici, uite, o discuție serioasă cu partenerul privind ideea de căsătorie, de relație. Poate să fie și un moment în care ceri un sfat înțelept de la o persoană dragă ție, un sfat care are legătură în special cu ideea de relație. Mai poate să însemne și un contract important, un parteneriat, dar unii, nu știu, poate aveți un cuplu în jur, niște prieteni, cineva din familie, care, uite, vă poate da niște vești bune. Hai să vedem în viitor. În viitor. Văd o persoană aici mai supărată. Poate pentru unii discutăm și despre o problemă într-o relație de cuplu. O rivală avem aici. Dar și o tentație foarte mare. Și avem așa copilul, hotărârea și relația. Pentru unii dintre voi poate să însemne și faptul că apare o persoană nouă în viața voastră, în viitorul apropiat. Este vorba despre o persoană bună, cu sufletul curat, da? Pentru unii poate să reprezinte și faptul că în viitor poți avea discuții intense aici cu partenerul care fie pleacă de la un copil, fie pleacă de la o atitudine copilărească, da, a cuiva. Însă, totuși aici ce văd eu e ca o pedeapsă pe care cineva o primește. Da? Poate să însemne și o rivală sau un rival pentru bărbați. Deci o persoană falsă. Ia să vedem noi în viitor. Zece de cupe. Deci o veste legată de familie. O adunare de oameni. Ermitul. O conexiune cu zodia Fecioară. În viitor văd aici și o persoană care e tăcută. Este o persoană care e ca și cum preferă să rămână singură. Dar discutăm și despre cineva care trece prin niște schimbări bruște. Da? Că tot ni se arată chestia asta. Ce nu știi tu, copilul, poate ceva legat de o persoană care e ca un copil pentru tine, da? O persoană mai tânără, o prietenă, un animal de companie. Poate pentru unii e vorba de un copil în sine, da? Sau de un proiect nou, un nou început, o persoană nouă.
Hai să vedem ce nu știi tu. Un secret. Avem femeia și cheia. Cineva care ți ascunde un secret. Da? Sau ce nu știi tu e că ai o soluție diferită care, repet, are legătură cu ceva nou, o persoană nouă. Și avem o suferință a cuiva. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Fidelitate și norii. Poate să fie și un prieten care e supărat sau o prietenă care e supărată în legătură cu un copil, în legătură cu cineva drag. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? O persoană temătoare, cineva care se află în așteptare. Avem un rege de cupe și 4 de bâte. O legătură aici cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Deci acestui rege de cupe este teamă, poate, să nu afli ceva în legătură cu un copil. Sau poate regele ăsta de cupe se gândește să se folosească de această persoană, da, în favoarea sa. Marele preot, 9 de monede, regina de monede, împărăteasa. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Și avem așa, regina de bâte, asul de spade, o legătură aici cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. O decizie pe care cineva a luat-o sau o decizie pe care cineva o ia foarte rapid, da? Este vorba și despre o hotărâre legată de o petrecere, un weekend petrecut împreună, o întâlnire importantă. Doi de cupe, turnul, 3 de cupe. Poate să fie și o persoană nouă care a apărut în viața cuiva. Vreau totuși și un mesaj din acest oracol. Ce nu știi tu? Ia să vedem. Adicție, deci cineva care e dependent, o obsesie, posesie, cineva căruia îi place să controleze lucrurile. O persoană care se află într-un blocaj. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu în legătură cu acest nou început? Poate să fie și un conflict care e în jurul tău. Uite, aici o carte. Și avem așa, vindecarea inimii, a te vindeca după o inimă frântă, a te elibera dintr-o relație toxică sau dintr-o dependență. Deci e cineva care se eliberează. Ce nu știi tu? Mai vreau o carte. Îmi place de tine. Cuiva îi place de tine, romantism, flirt, cineva care vrea să se întâlnească. Poate să fie o persoană nouă care ar vrea să se apropie de tine și nu știe cum să facă, da? Poate persoana aceasta te-a cunoscut prin această prietenă sau prin această femeie. Uite, cineva care parcă îți privește fotografiile. Mai vreau o carte din acest tarot. Ce nu știi tu? Avem aici un bărbat matur, cu noroc, sau o persoană căruia îi place să riște, și avem boală. Poate cineva care e la limită în legătură cu o problemă de sănătate. Pe neașteptate, vei fi în centrul atenției sau pe neașteptate intri în contact cu o femeie. Este o femeie matură, asumată. Hai să vedem ce e cu femeia asta. Pe neașteptate, că mi-apare femeia. Avem aici așa, turnul și șoarecii. Pe neașteptate, o persoană importantă din viața ta care are niște probleme. Probleme la muncă, probleme cu haină de stat, poate să însemne și un oarecare blocaj aici.
Pe neașteptate. Niște vești pe care le primești, vești importante. Pe neașteptate. Mai vreau o carte. Șapte de cupe, regina de cupe. O legătură aici cu o zodie de spade, cu o zodie de aer, da? Gemeni, balanță, vărsător. Pe neașteptat este o persoană aici care vine și îți clarifică anumite iluzii pe care ți le-ai făcut, sau poate să fie cineva care vine către tine și îți povestește despre faptul că are de făcut o alegere, pentru că văd aici clar o energie feminină care are de făcut care are mai multe opțiuni, dar în același timp persoana aceasta te poate trezi la realitate prin niște vești pe care ți le oferă. Justiția, da? O conexiune cu zodia balanță, deci e o decizie fermă a acestei persoane. Mai vreau o carte. Pe neașteptate. Pe neașteptate avem așa, camera, percepție, a învățat din trecut, ați face amintiri. Apoi avem alegeri sănătoase, trebuie să faci alegeri sănătoase în viață și în iubire, a te iubi pe tine. Uite, dacă ești femeie, tu e posibil, da, pe neașteptate, să iei o decizie foarte radicală. Ce o să te mire? Preotul, da? Ce o să te mire? O protecție divină, un sfat înțelept pe care îl primești de la cineva. Ce o să te mire poate să fie și ceva legat de un profesor, un mentor, un părinte. Este o persoană pe care o respecti foarte mult, este o persoană foarte stabilă, foarte sigură pe ea. Ce o să te mire? Sau ceva ce se întâmplă la o zi mare, o zi sfântă. Un drum. Da? Deci cineva care vine de la drum către tine sau un drum pe care tu vrei să-l faci. Și avem, uite, e o hotărâre în dragoste și e cu bucurie. Ce o să te mire? Sinceritatea cuiva. Da? O persoană sinceră aici în legătură cu o călătorie, în legătură cu o hotărâre importantă sau un adevăr pe care îl vezi. Hai să vedem. Ce o să te mire? O discuție cu un prieten, a face un pas înainte, avem răspunsul da. O viață fericită atunci când ești singur, a trăi momentul, a te distra. Deci ce o să te mire aici? Poate un drum pe care îl faci cu o prietenă, cu cineva drag, dar văd aici că e ceva legat de o separare, o rivală, ceva complicat. Ce o să te mire? O relație care se închide, cumva nu se mai oferă aici o a doua șansă și avem a crește și a-ți transforma viața. Deci e ca o resetare aici pe care eu o văd. Și simt eu că are legătură cu un drum a cuiva sau are legătură cu lucrurile astea pe care tu nu le știi, legate de persoana asta. Ce o să te mire? Avem aici cavalerul de cupe, 8 de monede. În timp ce lucrezi, în timp ce ești concentrat pe ceva, nu mai primești o invitație, fie în oraș, poate de la un prieten, poate de la o persoană apropiată, poate pentru unii are legătură și cu o veste de dragoste. Ce o să te mire? Luna și pajul de spade. O legătură cu zodia pești. O persoană foarte curioasă aici, poate să fie cineva care vrea să facă lumină într-o problemă. Nu? Și avem aici așa, 10 de monede, marea preoteasă. Un loc sfânt în care mergi, un loc încărcat din punct de vedere energetic sau într-un grup de oameni în care se discută niște subiecte foarte importante. Da?
Pot fi și secrete de familie. Vreau să văd ce spune și tarotul meu. Da? Ce o să te mire pe tine în toată povestea asta? Niște piedici, o pagubă, o pierdere, lacrimi și o persoană plăcută. Poate cineva din jurul tău care are parte de o pierdere, de o pagubă, o problemă foarte mare. Ce o să te mire? Noutăți plăcute, o veste despre un final și o surpriză. Deci un sfârșit brusc. Asta o să te mire pe tine. Musafir și conflict. Poate e o ceartă. Că e clar aici ceva care te ajută să-ți luminezi calea. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Da, este despre a te vindeca de trecut, da? Mai exact sunt niște emoții aici mai puțin bune. Și apoi avem voluntare, adică a face ceva de bunăvoie. Deci de bunăvoie tu te vei vindeca, vei alege vindecarea. Religie, spiritualitate, bani. Ca și cum ai un noroc. Dar și ceva care să petrece într-o relație. Da? Avem o dinamică a relațiilor și fă următorul pas acum. Pentru unii poate să fie și despre o nouă etapă într-o relație. O întârziere. Da, hai să vedem și câteva mesaje din oracolul meu. Avem ziua de marți, intrigi între femei. Acolo, cunoștințe noi. Prietenul perfect, surpriză. Avem diferit, cifra 9. Cifra 8, putere, pasiune. Destin, trăiește. Cineva care vine și dă niște vești interesante. Și avem așa, miraj, inițiala M, și avem în spatele tău gelozie. Deci poate să fie aici și despre o persoană geloasă. Am întrebat cum se finalizează povestea, da? Și avem așa, noroc, planeta Jupiter, deci e un noroc mare pentru tine, inițiala Q cu mesajul surpriză, ascuns, lună, deci e ceva ascuns, iar ultimul mesaj e lichid, inițiala L. Da? Deci ceva ce ți se relevă, ceva în legătură poate cu o femeie sau cu o persoană mai sensibilă din fire, poate o prietenă, poate cineva apropiat. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag, sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.